Începem. Salut, Claudiu! Buongiorno, Mihai. Oh. Salut. Să înțeleg că ești fresh din toate punctele de vedere și îmbogățit cu ceva cultură alta decât Da, asta slavă neaușă. Domnului. Da, tocmai ne-am întors din Taormina și da, sunt fresh Să vă și fie de din punct bine de atunci. vedere cultural, mulțumim, și gastronomic și că tot ce vrei. Și un pic așa cu dolce far niente, știi, da? Hai la treabă. Am înțeles. Păi o să-ți cer să ne dai și nouă starea asta, că urmează și la noi spre sfârșitul lunii, dar noi încă suntem prinși în activitate, deci suntem exact la nivelul ăla în care ne putem împrumuta unul de la altul niște elemente. Corect, corect. Suntem aici. Ușor așa de vară, Mihai. Exact, suntem aici în ideea de a ne da un refresh așa din toate punctele de vedere, atât teoretice cât și practice. Suntem aici ca să discutăm lucrurile pe care noi le considerăm a fi utile în relațiile pe care le avem noi în activitățile profesionale și pe care noi încercăm să le scoatem în evidență sub diferite forme. Și de cele mai multe ori în discuțiile noastre private ies în evidență anumite lucruri care ne caracterizează ca indivizi, ca persoane, ca societate și cred că despre asta încercăm astăzi să discutăm. E un subiect pe care îl recunosc, eu l-am mai abordat în trecut și l-am propus lui Claudiu. Claudiu, ca un bun prieten, l-a îmbrățișat imediat și cu siguranță are și el punctul lui de vedere. Este un subiect pe care l-ați mai auzit și la alte persoane și aici dăm voie, Claudiu, să fac un intro pe subiect. Te rog, te rog. Pentru că, din fericire pentru noi, ca duo, noi suntem acele persoane care, cel puțin din cunoștințele mele în spațiul ăsta de podcasting, prin subsemnatul, am fost primii care am dezbătut subiectul. Pentru că sunt sigur dintre cei care ne urmăresc vor vedea și în alte părți subiectul analizat. Dar eu acum undeva 3 ani am avut ideea de a descoase proverbele românești și influența pe care o are asupra modului nostru de a ne dezvolta în societate. Undeva la un moment dat un foarte bun podcaster, domnul Olteanu de la Mind Architect, a luat împreună cu cei de la Europa FM subiectul, nu cred că l-au luat de la mine, dar l-au preluat și dumnealor și l-au dezbătut în niște emisiuni radio care au avut un real succes. Dacă analizați când au început dumnealor și când am început eu, vedeți că e o diferență de câteva luni bune. Deci, în momentul în care veți vedea ceea ce vom discuta noi aici, să nu luați cumva că am copiat ideea. Noi suntem... Oh, Mihai, e așa de loc Da. pentru toți încât nu are Exact. nicio Exact. legătură. Nu, eu am vrut Apoi decât eu am vrut să fac de la început, din start, am vrut să fac o un prezentare disclaimer. Da, o prezentare a situației, să nu fim puși Da. în situația de a explica după. Deci, Nu exact. există monopol pe subiecte sau Exact. fiecare Exact. vine cu perspectiva lui. Ideea Corect. e că atâta timp cât ne stârnește curiozitatea și Tot avem ceea, spațiu în care să în tot ceea ce povestim. facem, în tot ceea ce facem vreau să fim originali și Exact. de aici a plecat ideea. Da, e un subiect foarte amplu pe care îl putem aborda ori de câte ori vom avea posibilitatea să o facem, dar astăzi fiind vacanță și crezând că lumea e puțin relaxată și subiectele grele pe care le-am abordat în emisiunile precedente nu fac o relație bună cu statul la plajă și ascultat în căști un podcast despre un subiect greu care să ne aducă aminte de momentele astea de zi cu zi din activitatea curentă. Așa că un strop de analiză a modului în care proverbele ne-au influențat viața în societate, cred că e binevenită. Și, Claudiu, dacă ai în minte un proverb, hai să-l disecăm nințel așa, să vedem. Oricare. Mihai, eu aș începe prin
aș spune că există chiar și o disciplină care studiază proverbele și care se cheamă pariemiologie. Dacă nu știai lucrul ăsta sau Nu, chiar nu ascultătorii știam. noștri Nu. nu știau, se ocupă cu studiul și culegerea proverbelor. Mhm. Deci sunt și specialiști în asta, iar de-a lungul vremii a fost o seamă întreagă de cărturari și etnologi și folcloriști care s-au ocupat Da, cu da. documentarea proverbelor. Știu că există și o facultate pe la Sibiu pe undeva care se ocupă cu activități de Probabil, genul ăsta, probabil. care culeg din folclor elemente. Exact. Mhm. Da, Probabil la etnologie, exact. etnologie, da. Ideea este că proverbele pe mine mă fascinează pentru că, dacă vrei, eu le privesc așa cum sunt mimurile actuale, știi? Au aceeași, doar că sunt orale, știi? Adică au aceeași structură mnemonică și ușurință în a se transmite și a se răspândi. Pentru că beneficiază de o circulație foarte amplă, știi? Vin din cultura orală, așa au Exact, apărut. exact. Da. Da. Și ca să poată... Cumva reflectă cultura locală, probabil, nu? Cred că asta e, da. Exact. Și ca să poată fi răspândite așa ușor, au și structuri foarte simple. Mie asta îmi place la proverbe, că surprind și din punct de vedere al limbii și al limbajului, o modalitate de comunicare foarte ușor de asimilat. Au ritm, au rimă, unele sunt construite pe jocuri de cuvinte, altele pe imagini surprinzătoare sau chiar paradoxale, dar toate sunt concise. Și asta facilitează și memorarea și transmiterea. Și spun, lucrul ăsta e foarte greu de obținut și pentru specialiști, dar pentru cultura populară, ca să spun așa. Ceea ce îmi spune că înțelepciunea populară la vremurile la care au apărut nu era chiar lipsită de intuiție. Și esență. Exact. Pentru că proverbele, până la urmă, dacă stăm să ne gândim un pic ce sunt și cum au apărut, ele au apărut, mă gândesc, la unuia, într-o situație, într-un context, i s-a întâmplat ceva și o tras o concluzie, cumva, legat de situație, nu? Da, cu siguranță. E ca Și aceeași dilemă pe care o avem cum au apărut bancurile. Cred că e aceeași exact. întrebare. Da, cred că e aceeași origine și, cum să spun, dinamică, mecanică a formărilor, știi? A fost unul mai hâtru, care într-un anumit context și-a dat seama, uite, de aici ce poți să stai, de ce ți-e frică, de aia nu scapi, știi? Exact. Adică, ok, mi-a fost frică de nu știu ce, uite că până la urmă mi s-a întâmplat și n-am putut să evit. Și atunci a venit concluzia asta și a zis, hai să te gândești un pic diferit la chestiunea asta cu frica și cu drobul de sare, că invoci nenorocirea. Și a îmbrăcat-o într-o structură care o bucată de cunoaștere, de înțelepciune a putut fi comunicată ușor mai departe. Știi? Absolut de acord. Dar discuția pe care aș fi vrut eu să o abordăm pe subiectul, pe anume proverbe, să le zicem pe astea pe care, indiferent de regiunea de unde ne găsim, sunt întâlnite și îmbrățișate de fiecare dintre noi, rolul pe care l-au avut el de-a lungul lor, rolul pe care le-au avut ele de-a lungul existenței lor. Adică mie mi se pare că anumite proverbe cumva ne și caracterizează ca indivizi, ca elemente din societate. Da, fără îndoială, pentru că ele, prin repetiție și transmitere din generație în generație, au influențat comportamentul.
Exact. Sau poate, sau, Și n-am stat să ne mai gândim, știi? Bă, pentru că societatea s-a schimbat între timp, a evoluat, dar structurile astea au rămas. Și ca exprimare, dar și ca comportament, știi? Și atunci, da, ne-au influențat în mod negativ multele, nu? De exemplu, să luăm pe ăla cu capul plecat, sabia nu taie, nu? da, este proverbul care mie personal nu-mi place deloc. Sunt perfect de acord. Probabil că la un moment dat în istoria populațiilor care locuiau pe aici, care erau la intersecția tot felul de armate, năvălitori și Conducători din ce, exact, care mai de care mai obscur. care treceau pe aici exact din reflex de supraviețuire, nu au învățat să calce apa, ca să fac apel la alt proverb, să stea supuși doar ca să treacă urgia, știi? Da, mie mi se pare că o analiză și chiar rog pe cei care urmăresc podcastul să caute pe canalul meu de YouTube. I-am 2-3 minute de analiză asupra proverbului ăsta. Mie mi se pare că tot fiecare element care analizat separat are contribuția lui, sau elementul respectiv are contribuția lui la modul în care unii dintre noi tratăm societatea și în ziua de astăzi. Mi se pare că ne influențează atât de mult felul de a fi, sau poate că e un revers. Cei care au creat proverbul au făcut o analiză a ceea ce suntem noi de fapt și au reușit să scoată în evidență o esență a anumitor lucruri, și eu sunt de acord cu tine că e un efect a ceea ce s-a întâmplat de-a lungul anilor în zonele astea, mai ales dacă vorbim de Muntenia, Moldova, în care dominația turcă a fost sute de ani, în care deciziile... Au fost 110 ani de domnie fanariot, Mihai. Deciziile erau luate la țâvna unui conducător și atunci cumva trebuia să te aperi, trebuia să știi cum să reacționezi în anumite situații. Dar ele veneau, fii atent, deci au apărut în această perioadă în care Constantinopolul decidea domnii din țările române. Ei extrageau foarte multe biruri, taxe și așa mai departe din țările astea și popoarele din zona, atât în țara românească cât și Moldova, au sărăcit foarte mult. Deci nu aveau resurse, nu aveau mijloace la care să apeleze. Și atunci, pentru a supraviețui, a început să apară corupția și obediența, nu? Și de aici, mai bine pleci capul, că nu stai turcul sau domnul fanariot capul, știi? E cumva proverbul ăsta, e cumva frate cu frate cu dracu până treci punta. Frate cu dracu, da, exact. Da. Exact. Sunt din același... Da, e aceeași. Din același loc vine, da. Vine din același loc pentru că domnitorii fanarioți se schimbau foarte repede, pentru că erau toți corupți. Le spun fanarioți pentru că veneau din cartierul fanar din Constantinopol. Da. Și greci fiind. Boierimea locală pleca capul repede în fața Domnului pentru că știa că nu durează foarte mult, că se schimbă, știi? Și atunci se supuneau, asta în jumătate de an, un an, schimbă. Hai, știi? Da. Fă-te frate cu dracu că pleacă capul că scăpăm de asta repede, știi? Și uite că comportamentele astea, din păcate, s-au perpetuat și dacă ne uităm acum,
sunt multe situații Cât de din punct mult de vedere a, politic cât de mult similare, știi? cât de mult ne-a influențat perioada aia în ceea ce suntem astăzi? Uite ce greu protestăm când ne sunt încălcate drepturile sau când un propriu guvern devine abuziv sau Parlamentul introduce legi uh, abuzive și așa mai departe. Uite cât de greu ne-am adunat și în cele din urmă am reușit să o facem cu abuzurile de acum câțiva ani și protestele la mari și cu ce rezultat. Suntem fix în același loc în care eram și înainte. Deci nu avem cultura asta pe care o vedem pe la alte națiuni, care doi se adună, protestează și schimbă lucrurile. Și nu se lasă călărite, ca să spun așa. Asta tot în ideea că ăștia care sunt și ne conduc vin și pleacă. Probabil că ne-a rămas... Una la mână, exact, vin și pleacă. Doi te faci frate cu ei în sensul că obții privilegii și sinecuri și așa mai departe și te cumpără ușor. Și atunci un loc călduț acolo ți-a liniștit vocea, fără să îți dai seama că la următoarea problemă, prima victimă ești tu. Da. Ai senzația că 4 ani de zile trăiești liniștit și abia după 4 ani îți dai seama că a fost decât o situație de moment. Asta în cazul în care nu se schimbă lucrurile. Da. Dar din nefericire lucrurile astea le auzim de copii. Eu mi-aduc aminte că existau tot felul de discuții și prin școală. Veneau profesori când ne răzvrăteam noi în anumite situații. Eu am prins perioada aia după Revoluție în școala gimnazială și existau tot felul de răzvrătiri de genul hai să nu mai facem limba rusă, să începem să facem și noi engleză. Și să crease tot felul de situații. Acum dacă stau să privesc cu ochii adultului, pentru cadrul didactic în discuție chiar erau situații neplăcute, dar pentru noi copii fiind ne doream să vedem, să avem altă disciplină pe care să o studiem. Și la un moment dat în școală ni s-a spus proverbul ăsta, a fost printre primele dăți când l-am auzit, cu capul plecat sabia nu-l taie. L-am acceptat și l-am luat ca atare, dar nu l-am înțeles întru totul la momentul respectiv, că nu știam exact înțelesul lui atât de profund. Mie mi se pare cumva că dacă stai să analizezi exact ce spuneam mai devreme în analiza pe care am făcut-o anii trecuți, cumva te duce la ideea capul plecat e o poziție care nu e proprie omului, Homo sapiens. Homo sapiens este vertical. Da? Și în momentul în care la pleci ești devii supus, devii un animal, obedient. Un animal pe care l-am disciplinat noi ca oameni, calul, câinele și așa mai departe, lupul devenit câine, da? Te transformi într-un animal supus. După care orizontul din poziția asta de animal, deci nemai fiind biped, nu mai este atât de mare. Ce sens are orizontul? Orizontul însemnând că nu ai limite, tu ca individ. Da? Vezi dincolo de poziția asta de animal în momentul în care ești Homo sapiens, iar faptul că ai o sabie deasupra capului îți interzice de a vedea linia orizontului, indiferent cât de mult ți-ai asta, mai mult de atât, îți induce frica, pericolul de moarte, care nu e foarte mare. Și mie mi se pare că de la generație la generație trăim cu lucrurile astea cumva transmise accidental. Da? Probabil că nu toți am trecut prin anumite situații plăcute sau neplăcute, depinde de individ. Da? Nu le putem cataloga la general. Dar în anumite situații ni s-a adus la cunoștință un astfel de proverb pe care l-am interiorizat, l-am analizat și undeva în timp
l-am realizat că, bă, stai, de fapt, proverbul ăsta are niște rădăcini și niște influențe asupra noastră ca societate atât de mari încât le ducem cu noi de la generație la generație, le transmitem. Și pentru că ne influențează nu le discutăm. în ceea ce vrem să devenim, mai buni de cele mai multe ori, dar tragem după noi un bagaj de care nu putem să ne descotorosim atunci când e cazul. Adică mie mi se pare că odată enunțat un astfel de proverb și pus într-o situație neplăcută pentru un adolescent, adolescentul ăla are niște aripi frânte la momentul respectiv. Dau exemplu situației noastre în care eram clasa a 5-a, a 6-a, voiam să facem altă limbă decât limba rusă și n-am putut până în clasa a 9-a să începem să învățăm limba engleză pentru că a trebuit să acceptăm că un profesor și-ar fi pierdut catedra. Da? Adică da. Deci, exact ce spuneam. Da. Uite, o structură mnemonică care, respectiv proverbul, care face inginerie socială până la urmă și transformă populația într-o masă mai la îndemână guvernabilă, ca să spun așa. E un compromis. Doar prin răspândirea și preluarea fără a gândi critic, ca să folosesc un termen la modă, fără să spui întrebarea, băi, e adevărat, funcționează, ce cu asta, de unde vine, în ce context a apărut, dar de ce nu? Știi? Și atunci, pentru că au formatul ăsta ușor de transmis, e și ușor de îngurgitat. Și azi nu îndrăznești să pui la îndoială o chestiune minoră în familie, mâine nu faci la școală, poi mâine nu faci la serviciu și așa mai departe și te transformi într-un individ supus care nu vrea să ridice capul, știi? Neasumat. Că până la urmă la asta, deci învățăm cumva de la o vârstă fragedă, indiferent nivelul de vârstă despre care vorbim, da? Învățăm cumva că putem să depășim niște obstacole lăsând cumva caracterul nostru deoparte, cam așa îmi sună mie treaba asta. Da? Ne asumăm un compromis pentru a ne vedea interesul ăla imediat, nu ăla general, pe care am vrea să-l avem, adică să ne atingem ținta. Uite, dau din nou exemplul meu. Ținta noastră era să ne încadrăm într-o societate universală, în asta în care ne găsim noi și fără o cunoaștere a limbii engleze, la momentul ăla de start, eram necunoscători ai limbii engleze, ne doream și noi să fim la nivelul celorlalte școli despre care auzisem că făcuseră tranziția. Noi am fost în imposibilitatea asta. Da. Cumva am lăsat capul plecat ca să facem un compromis, nu știu, taci din gură că dacă ridici tonul, nu mai treci clasa la materia asta sau mai știu eu ce alte situații. Mai știu eu ce alte situații. Da. Consecințe, da. Deci de asta spun. Pentru mine proverbul ăsta e complet neplăcut, nu neapărat de situația asta. Mi se pare că modelează niște caractere și atunci când ți-e lumea mai dragă te lovești de ele în societate. Da, nu e contextual, din păcate a devenit, se folosește pe larg, dar în anumite contexte poate funcționa, dar oricum nu mai este sincronizat la contemporaneitate, dacă vrei, la lumea în care trăim. Și atunci ar fi bine să îi dăm cu ignor. Da. Într-o căutare așa pe Google, dacă ai face un top, eu cred că e unul dintre cele mai... Exact, păi ce problema? Așa este, este, bravo. Da, suntem... Eu mai am unul care e la fel de toxic și pe care încă mai aud utilizat, ca ăla cu bătaie ruptă din rai sau
O, da. mama crește, știi? Da, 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 da. Eu te-am făcut, eu te Și omor, nu? exact. Deci asta chiar habar nu am, nici nu-mi dau seama în ce context a apărut, pentru că nu înțeleg, ok, poate Bătaia ruptă din Rai s-ar putea să identific ceva, o legătură cu educația, uh, școala care au apărut în biserici și așa mai departe, de o disciplinare la școală, dar restul celelalte sunt extrem, extrem de violente și încurajează din nefericire comportament violent în familie și perpetuează comportamentul violent și agresiunile în familie și care mai apoi comportamentele astea, uite, după cum bine vedem, cazurile proaspete din nefericire de agresiuni sexuale și așa mai departe, tot de acolo vin. Da, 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 da. Eu zic că e o combinație a ceea ce am discutat până acum cu treaba asta, adică acceptarea fără a avea curajul de a scoate în evidență niște lucruri, doar de a trece puntea respectivă. În anumite situații, sub forma asta este... Da, da, aici, asta cu bătaia ruptă din Rai, deci asta e unde dă mama crește. Deci e violență îndreptată împotriva copiilor și tratament umilitor, adică asta nu e educație. Păi, presupun că vine dintr-un mediu needucat. Ai fi surprins. Da? Nu aș fi foarte, foarte sigur. Nu, încercam să-i găsesc originea și presupun că vine dintr-un... Nu știu ce să zic și ca origine, abar n-am. E o chestiune culturală, fără îndoială, dar gândește că Salvați Copiii avea o statistică publicată prin 2021, dacă nu mă înșel, în care spunea că 63% din copii se educați cu bătaia. Deci nu spune că vine dintr-o zonă de familii fără educație. Nu, 38% din părinți declară că folosesc tratamentele umilitoare și bătaia în educația copilului. Come on! Păi dacă așa am fost crescut și eu și uite ce bine mie. Corect, bravo, uite, bravo, mă rog, ai identificat modul în care se perpetuează. Da. Un copil abuzat se transformă în abuzator după aia ca adult. Din fericire pentru mine, nu am avut situații de genul ăsta. Părinții mei nu m-au maltratat sub forma asta. La mine pedepsele erau suficiente doar să mi se strige numele când eram pe afară și să fiu chemat în casă și era suficient că e nasol. Să știu că e nasol. În schimb, uite, chiar aveam o discuție cu un prieten zilele trecute pe subiectul bătăilor care mi se par animalice de altfel, nici în animal nu dai, la vârsta când eram noi copii, cu furtunul de la mașina de spălat. Toți aveam aceeași mașină de spălat la vremea respectivă. Știi despre ce furtun vorbesc. Da? Bineînțeles. Și urletele... Din nefericire îl știu fizic, Mihai. Și urletele copiilor care primeau pedepsele astea. Deci și încercam la momentul în care purtam discuția cu prietenul meu să mă întorc în timp și să judec situațiile respective cu ochii copilului din vremea respectivă. Le auzeam atât de des sau regulat, să zic, încât mi se păreau normale la momentul ăla. Acum, cu ochii adultului și a părintelui care sunt, e vorba lui Vanghelie, așa, le văd exact cum am spus mai devreme, niște porniri animalice și n-am putut să le înțeleg și nu le pot înțelege ca părinte. Cum aș putea să fac eu treaba asta cu copilul meu? Dar la vremea aia nu știu ce să spun, fără să iau apărarea nimănui, dar încă o dată știam că vecinul de la etajul X
așa e tratat de-al lui și nimeni altcineva nu reacționa. Adică, mamă, iar îl bate ăla pe ăsta. Mamă, Da, vezi, asta și perpetuează comportamentele. Da, adică Apropo de capul plecat. Da, societatea... Este fix același comportament. Societatea cumva era de așa și permitea astfel de comportamente. Nu știu, e cumva o îmbinare a educației de la momentul respectiv, a felului în care vedeai lucrurile. Acum mi se pare, da, un agresor de genul ăsta aș pune imediat mâna pe telefon și a suna la poliție și... Da, ideea, Mihai, gândește că pe vremea aia că trăiam într-o societate de tip gulag, adică... Da. Înțelegi, era o populație abrutizată, gândește că o populație mutată cu forța de la sat la oraș, zona rurală și mutată pe verticală, cu control unic a ceea ce înseamnă accesul la utilități, deci foarte ușor de controlat, care nu avea, cum să spun, trecuse prin traumele astea extrem de brutale ale comunismului. Și eu nu justific, încerc să explic. Evident. Și neavând repere pentru a face față durerii prin care treceau atât generațional cât și la nivel individual, apelau la alcool, la tot felul de substanțe improvizate, și se ajungea la violențe. Și de acolo și probabil că apăreau comportamentele. Și probabil că justificarea în momentul în care te trezeai din starea asta de beție sau de mai știu eu ce altă stare de supărare pe care o aveai, după ce îți băteai toți membrii familiei, te ziceai, lasă că bătaia e ruptă din rai, cumva te scotea. Exact. Te scotea te ștergea păcatele, erai... Îți amorțea conștiința. Da. Și atunci asta, te rog. Ce altceva puteai să faci, Mihai? Plus de asta, ce altceva putea să facă, că era într-un univers concentrațional. Înțelegi? Adică, cu toate astea, paradoxal, vecinul mai curând te turna dacă înjurai regimul decât dacă îți băteai femeia sau copilul. Sau dacă aveai aparatul de radio pe Europa Liberă, da. Exact. Da. Știi? Adică vezi cât de absurd și pervers a fost influențat comportamentul, pentru că instinctul de supraviețuire pervertea orice dinamică și nu făcea decât să contribuie la teroarea și abuzul în care se trăia. Și atunci, mergând pe fir în societate, exista acceptarea părinților ca un cadru didactic să fie mai dur până la a aplica pedepse fizice observație, elevilor, da? Pentru că lasă că așa învață, plecând tot de la bătaie ruptă din rai, da? Așa învață, dacă nu e disciplinat. Eu mi-aduc aminte că în generația anilor 80 din școală, 90, ne era teamă. Nu ne duceam acasă să spunem că am fost luat de urechi, pentru că răspunsul era, lasă că ai făcut tu ceva. Așa trebuie, exact. Da, lasă că ai făcut tu ceva. Da. Ți-a făcut bine. Da. Și uite la ce s-a ajuns în zilele de astăzi, apropo de acceptarea lucrurilor astea din partea unor persoane care nu au rolul ăsta. Un cadru didactic nu are rolul de a educa prin maltratare. Nici măcar verbală. Corect. Da. Și dar uite cum am transferat responsabilitatea și puterea noi părinții către sistem. Da, știi? Și atunci, cum spuneai zis, tu, vai, e rușine sau lasă, du-te și învață carte, că
na, eu nu sunt stare sau ăia știu mai bine. Da, da, da. Ai făcut tu Și ceva atunci, de ți-ai luat-o. Meriți. exact, Meriți. exact. N-ai Și știut. atunci, cum spun, da, exact. Și atunci când spuneai tu, știi, bă, ție teamă să vii să-i spui părintelui că n-ai niciun credere, că e de partea ta și te crede. Și prefer să nu, defulez prin alte părți sau să încep să adopți poziția floricelului sau ghiocelului. Apropo de capul plecat, știi? Da, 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 da. Deci o întrepătrundere a proverbelor astea, dacă stăm să Da, analizăm. da, da. Da? La nivel profund, exact, la nivel profund, de-a lungul timpului și 200 de ani au influențat extrem, extrem de profund comportamentele. Claudiu, da, Modelele, riturile, miturile, ideologiile, gândește-te că au intrat în toată pătura credințelor. dar avem vreunul care să ne fie influențat pozitiv? La câte sute sunt convins. Există și varianta asta, clar. Sunt convins că sunt uh, foarte multe și care au influențat pozitiv. Uite, până să numești tu unul, te rog, ca să fac Da, și elementul ăla da, da, pe care nu l-am da. făcut până acum. Dragilor, dacă vă place ce auziți aici și cu siguranță atâta vreme cât ați parcurs minutele astea v-a plăcut ce ați auzit, lăsați-ne un comentariu, indiferent unde vedeți discuția asta dintre noi, lăsați-ne părerea voastră despre ceea ce am discutat până acum și lăsați-ne acel proverb pe care pe voi v-a influențat în mod pozitiv. De ați ajuns unde sunteți la momentul de față, ați avut un element, o zicală, un proverb, ceva venit din lumea părinților voștri, din lumea bunicilor voștri, care v-a transportat în ceea ce sunteți voi la momentul de față. Dacă, încă o dată, vă place ceea ce vedeți aici, ceea ce auziți de mai bine de 4 ediții, dați-ne un like, dați-ne un share, promovați-ne acolo unde mediul vostru, poate că ceea ce facem ajunge și la alte persoane care chiar sunt interesate de ceea ce discutăm noi aici. Mulțumim pentru tot. Scuze, Claudiu. Nu e nicio problemă. Nu știu, uite, de exemplu, îmi vine în minte cum e ăla, nu da vrabia Da, din mână pe cealaltă de pe gard. da, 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 da. Sau ce în mână nu-i minciună, nu? Adică Da, da, învață să apreciezi ce ai, chiar da. dacă pare mai mic sau mai neimportant, decât să pleci la ceva mai mare care poate să fie De toxic asta, și să te deraieze de la drumul tău. asta e cumva acumulat cu nu alerga după doi iepuri că nu vreau să prinzi niciunul. Exact, că nu Da, prinzi da, niciuna. da, Bravo, da, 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 bravo, da, bravo. da, da. Foarte, foarte bun. Merg în aceeași direcție. Uite, mie mi-a plăcut întotdeauna cumva și m-a ajutat. A fost un motor așa, să nu las pe mâine ce pot face azi. Bine, că sunt situații și situații, dar dacă ai un motto care să te poată ghida că activitatea pe care o poți face astăzi te degrevează în anumite situații de activități la care nu o să poți face față, fă treaba astăzi că te ajută foarte bine să o... Da, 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 da. Pentru că progresul zilnic se acumulează, nu? Da, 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 fiecare Da, cărămidă... și mai este una foarte faină apropo de perfecționism și de comparația asta și de contextul potrivit și băi, nu îți pregăti și așa mai departe. Zice, fă ce poți când n-ai altceva de făcut. Wow, pe ăsta nu știam. Fă ce poți, e extrem, extrem de important. Așa cum povesteam înainte să începem, pofta vine mâncând, nu, începe undeva. Da, da, da. Ți-am spus... Începe undeva, că asta nu înseamnă că o să-ți placă ceea ce ai început. Dar sunt convins că te duce undeva. Exact.
Da. Înveți una, vezi cealaltă, descoperi niște abilități despre tine, începi să-ți placă, începi să construiești acolo și în cele din urmă ajungi în drumul tău. Dar începe undeva. Da, context. Noi am purtat o discuție așa generală despre ceea ce urmează să abordăm în întâlnirea de azi și îi dădeam lui Claudiu exemplu de faptul că un proverb pe care l-am analizat eu anterior a fost pofta vine mâncând și îi vedeam analiza acestui proverb din perspectiva mea și ce să vezi că perspectiva mea era total opusă perspectiva lui Claudiu, pentru că eu am considerat că pofta vine mâncând, pleacă și rămâne în mintea noastră de la fragede vârste, din momentul în care ne așezăm la masă și pur și simplu nu vrem să mâncăm, nu vrem să terminăm tot ce e în farfurie și mama, bunica insistă asupra noastră și mănâncă că e bine, că îți face bine. Și ajungând până în momentul în care trebuie să alegem anumite lucruri în societate, să ne alegem cariera, să ne alegem partenerul, să ne alegem orice avem de ales, da? Și suntem în situația de a face alegere și eu am fost în situația în care mi-am ales cariera, pentru că situația la momentul respectiv nu îmi dădea posibilitatea să aleg o gamă largă. De unde să aleg? Cred că asta era o limitare în alegere la momentul respectiv și a trebuit să găsesc pofta mâncând. Claudiu a avut altă abordare. Care a fost abordarea ta, Claudiu? Am zis că pofta vine mâncând, că încep să mănânci, că dacă nu mănânci, nu construiești și odată ce începi să mănânci, începi să descoperi gusturi noi, începi să te simți mai bine și ajungi unde vrei să ajungi. Cumva dar asta nu înseamnă că învățând în călătorie și pe drumul pe care ai ales, în cele din urmă te aduce acolo unde vrei să ajungi. Cumva intră în joc și du jocul la capăt, ceva de genul ăsta. Exact. Sau avem și avem și aici, dacă ai intrat în joc, joacă. Avem și aici. Da, dacă intri în joc, joacă. Da. Dar nu intra în horă dacă nu știi să joci. Da, uite, asta mie mi se pare că e absolut de ce steluță, știi, ca la bancă. Da, pui o steluță acolo și scrii undeva jos. Da, adică învață despre domeniul în care vrei să intri. Da. Și joacă, nu te arunca înainte să înveți locurile de bază, nu? Sau gândește de 2 ori și acționează odată, nu? Da, măsoară de 2 ori și tai odată. Și tai odată. Da, foarte, foarte bun asta. Uite câte... Sau toți se plâng de bani, dar de minte niciunul. Bun. Ia să-l discutăm pe ăsta. Deci toți se plâng de bani, dar de minte niciunul. Adică toți am vrea să avem mai mult, dar nu vrem să investim, să ne educăm. Să ne educăm. Bun. Tare ăsta. Îmi place. Da. Păi, de acolo vine. Acum o să fac un corolar și o să introduc un proverb african în discuție, dar care e strâns legat de ăsta. Suntem universali. Zice, spre deosebire de minte, stomacul te avertizează când e gol. Wow, ce tare! Mamă, ce tare! Foarte frumos! Care e același lucru. Da. Înțelegi? Da. Adică, vrem la rezultat, dar nu vrem să depunem efortul, să învățăm să ajungem la rezultat. Da, mi se pare că e ceea ce se întâmplă la momentul de față cu mulți din societate care își doresc rezultatul azi. Dacă s-ar putea dar uite că avem exemple, toți ne bucurăm și apreciem performanțele sportivilor de la Jocurile Olimpice, iar din fericire presa face în așa fel încât să pună reflectorul pe efort și pe cât de multă muncă trebuie să depui ca să ajungi la rezultatele și la performanțele astea. Slavă Domnului pentru asta.
Cu toate astea nu ne dăm seama că nu-i de ajuns să sari în bazin și să devii campion olimpic. Adică băiatul ăla se antrenează de 12 ani ca să ajungă aici. Băieții ăia de la canotaj, când le-am văzut mâinile, te îngrozești. Adică mi-am de mine când mergeam la sapă în adolescență. Da, da. Fix la fel. Imaginea icebergului, despre asta vorbești tu. Faptul că ceea ce vedem la suprafață nu e decât o mică parte din ceea ce înseamnă activitatea de zi cu zi pe care... Tot se plâng de bani, dar de minte niciunul, știi? Da. Nimic nu durează, nu se obține de azi pe mâine, asta e evident. Sau uite, tot am venit la nivelul ăsta universal, Roma n-a fost construită într-o zi. Corect. Iarăși, cumva conectat cu ce ai spus tu despre proverbul ăla african. Da, ar fi multe. Suntem la minutul 45 și ne-am autoimpus așa o repriză de fotbal să fie discuția noastră. Cu siguranță o să revenim. Poate că o să fie la un moment dat chiar un anumit proverb să-l analizăm cap-coadă, așa, să-l disecăm. Am putea face o temă recurentă pe vară, știi? Da. Și cu siguranță propunerile voastre sunt binevenite, dragilor. Ne bucurăm să știm că suntem apreciați. Am văzut și din postările de la tine, Claudiu, ți-am spus interacțiunile mele cu anumite cunoștințe mi-au confirmat faptul că ceea ce facem noi aici e plăcut la auz și promitem că să o continuăm. O să ne punem de acord, Claudiu, să stabilim cândva să revenim asupra subiectului, pentru că la momentul de față am atins doar câteva din ele. Exact, apropo de iceberg, nu? Da, exact. Sunt atât de multe și atât de mult ne-au influențat pe noi ca societate, încât e păcat să nu le aducem în discuție. Ce să zicem? Păi cam atât pentru astăzi. Lăsați-vă opiniile și chiar vă rugăm să o faceți, pentru că e un subiect care ne-a atins pe fiecare în parte la un moment dat în viață. Cu siguranță mama fiecăruia dintre noi avea un motto care ne-a influențat în alegerile pe care le-am făcut ulterior. Dacă nu, cu siguranță altcineva din familie sau din relațiile personale apropiate ne-au făcut să ne schimbăm traiectoria. Să-am fi curios să știm care sunt alea în situațiile voastre. Claudiu, dacă mai e ceva de adăugat pe final? Te rog. Nu. Aș vrea să închei tot cu un proverb. Apropo de ne se mai întâmplă și nouă, nu? Să dăm sfaturi sau așa. Zice, absolut. Nu da povață celui care nu da povață celui ce nu ți-o cere, deci nu te ascultă. Super. Și nu, asta apropo de sfaturi nesolicitate. Da. Care încep să fie un comportament foarte frecvent în societate. Una, două, se găsește câte unul care să vine și îți face o recomandare sau îți spune cum ar trebui să faci. Absolut. Da, mulțumesc încă o dată, Mihai. O mare bucurie să povestim duminica la cafea. Da. E absolut... Da, să dezvăluim spectatorilor, ascultătorilor că duminica înregistrăm discuția noastră și să ne auzim sănătoși la următoarele ediții. Cu mare drag. Căutați-ne, povestiți cu prietenii, pentru că ne străduim să discutăm relaxat despre lucruri care ne pasionează și ne stârnesc curiozitatea și care cred că sunt bine de discutat. Da, apropo de treaba asta, chiar v-am spus și în edițiile anterioare, dacă aveți un subiect pe care considerați că v-ar face plăcere să-l auziți discutat de noi, lăsați-ne-l într-un comentariu sau contactați-ne într-un oricare mod posibil și o să fim bucuroși să-l aducem aici pe tapet și cu siguranță va intra în zona de prioritate pentru noi.
Mulțumim încă o dată. Vacanță frumoasă celor care se bucură de momentul ăsta frumos al anului. Până data viitoare, ca întotdeauna, vă urez să vă iasă cum v-ați propus. Toate bune, la revedere! La revedere! Mulțumim!